Deci spanacul din 21 ianuarie, foarte mare, imens, incredibil de mare. Avem frunze de daia. Căpșunii la valoare aici. Ne apucăm de recoltat la daia. Frunze, mega frunză de spanac. Plus căpșunii. Ia uite căpșunii care au început să miște puternic la vegetal. Cu spanacul am învins iarna. Am învins iarna la greu. Ia uite ce tufe avem noi aici de spanac. Tufe de tufă. Ia uite, mâna mea și spanacul care au crescut undeva la mega, mega frunzele. Cultivat în ianuarie. 21 ianuarie în zăpadă. Deci spanacul din ianuarie din zăpadă. Valoare. Aici suntem pe o zonă în care trebuie să rărim. Să rărim puțin spanacul. Este foarte des și este și o parte din el care începe să facă floare. Din cauza că este prea des. Se înfrățește și face floare, dar este foarte, foarte crud și spanacul care are floare. Un fel de baby spanac, pentru că el îmbătrânește numai când floarea, când căldura e foarte mare, foarte puternică. Deci este căldură și atunci el se îmbătrânește. Ia uite ce valoare dă vegetal aici, iarbă până la un metru de iarbă aici. Incredibil câtă vegetație există la grădină. Iarbă de causă. Și am ajuns în zona de spanac. Ia uite spanacul. Spanacul mișcă și el. Ia viteză la deal. A ieșit puțin candes spanacul. Trebuie rărit puțin. Spanacul trebuie puțin rărit, că este prea des. Este foarte des. Foarte des a ieșit aici. Și trebuie rărit. Hai, frate, s-a înfrățit și a ieșit foarte des. Incredibil ce des. Și n-am aruncat așa multă sămânță. S-a făcut dublu, triplu. Deci este incredibil. Spanacul la valoare, da? Foarte des. Dăm o răritură de spanac. O mică răritură. Super tare. Deci este foarte, foarte des. Ia uite cum arată spanacul. Deci am făcut deja o plasă de spanac. Revenim cu ideea. Suntem în Daia 2021, 15 mai, da?
15 mai la spanac. Spanacul 2021 15. Da, forever. Da, forever spinac. Energy green de la soare. Deci undeva la data asta noi mai rălim din spanac. Trebuie rălit că e prea des. Prea des și s-o înfrățit. S-o înfrățit de numai. Uite aici, gazon de spanac. Gazonul de spanac, înfrățit. 15 mai, prima cultură, 2020. Și unul. Și pandemia de jumătate metru de iarbă. Fantastic. Fii atent ce iarbă aici. Fantastic. Fotosinteză la greu. Finish 2021 15 mai.